Bine ați venit la Connect Imobil! Bună ziua, mă numesc Victor Gheorghiu, sunt fondatorul companiei imobiliare Connect Imobil. Compania deja are 2 ani și ceva pe piața imobiliară. Când am decis să o deschid, a fost un lucru spontan, însă totuși analizat, bine gândit, atât strategic cât și logic pe acel moment. Am început cu câțiva oameni, pot spun că primii lucrători, primii manageri de vânzări erau cunoscuții mei, prietenii mei, probabil că de obicei așa și se întâmplă, că echipa se naște din oamenii pe care ai în împrejurări. Deja treptat am început să evaluăm și să creștem. Denumirea de Connect Imobil a luat naștere. La fel, am avut nevoie de ceva timp ca să înțeleg până la urmă care va fi denumirea pentru această companie, fiindcă înțelegeam că este una crucială, fiindcă denumirea trebuie să se acorde și cu ceea ce aveam, hai să spunem așa, însăși în echipă, în familia noastră. Și mereu am fost pentru o conexiune, mereu am fost pentru o prietenie. De aceea Connect-ul totuși este un nume care este un simbol al echipei, al unirii. Nu ne place să facem comparații cu alte companii. Fiecare până la urmă își are strategia sa, însă consider că noi ne axăm pe corectitudine, încercăm și mergem intensiv în direcția de a încerca a evita și de a scoate din om stereotipul acesta că agenții imobiliari și companiile imobiliare sunt companii care nu te ajută, dar cumva te apasă sau, hai să spunem, îți creează dificultăți. Din contra, consider companiile imobiliare sunt acele care până la urmă creează acele condiții de un proces de vânzare-cumpărare corect. Și noi vrem să ieșim din tipare și să contrazicem stereotipurile precum că companiile imobiliare sunt acele care încurcă procesul sau stopează sau îl face mai lent. Din contră, consider că companiile imobiliare sunt acele care ajută și vin doar în ajutorul unui proces de vânzare, cumpărare, chirie și așa mai departe. Noi, Connect Imobil, optăm pentru corectitudine, pentru un proces maximum transparent și, evident, pentru omenie. Consider că, până la urmă, lucrează oamenii cu oamenii, de aceea încercăm să ajungem cu toții la un numitor comun și să creăm un concept care... Pentru noi nu contează, până la urmă, cifra tranzacției, fie ea una de 20.000 de euro sau una de 300.000 de euro. Pentru noi contează ca procesul să fie dus până la capăt și el să fie corect. Fiecare dintre noi se manifestă și se dedică 100% către fiecare om. Deci, o bună întrebare. Consider că nu este o mare diferență între psihotipul unui comportament a unui cumpărător dintr-o anumită țară sau din țara noastră. Fiindcă, până la urmă, fiecare om e și firesc, vrea să cumpere ieftin, iar vânzătorul vrea să vândă scump. Deci, consider că asta a fost, este și va fi. De aceea consider că lucrul, anume aici ne implicăm noi, lucrul unui agent imobiliar e să ajungă la acel mijloc unde să satisfacă atât nevoile vânzătorului cât și nevoile cumpărătorului. Am observat împreună cu echipa tendința noastră a moldovenilor de a achiziționa apartamente mici, cu o cameră, cu două, însă cu un metraj mai mic, fiindcă acestea sunt bune atât pentru investitori cât și pentru oamenii care trăiesc acolo. În perioada COVID-ului am observat o creștere majoră la solicitarea către case particulare, însă acum vedem un pic de stagnare, dar iarăși ea nu este una evidentă. Evident că a fost o stagnare semnificativă și simțibilă din toate părțile, însă acum, dacă facem o comparație cu un an în urmă, observăm cum oamenii s-au dezghețat, atât investitorii cât și oamenii care cumpără pentru propriul uz imobilele. Dacă să vorbim despre prețuri, observăm și o creștere. Acum, în luna iulie-august, în fine, este și sezonul vânzărilor, dar evident că a fost vizibil această creștere de aproximativ 4-5%. Acum, iarăși, observăm că sunt tot mai puține
autorizații de construcții. Efectiv, avem solicitări multe, însă nu avem atât de multe imobile. De ce? Iarăși observăm că prețul continuă să crească. Noi nu avem o stagnare. Eu și cu echipa împreună, în dinamică, observăm o creștere de cel puțin 7% în următorul an. Aici depinde de bugetul cumpărătorului. Avem solicitări atât la case noi, cât și la blocurile de tip secundar, dar totuși oamenii tind spre o locuință nouă. Observăm multe vânzări, oamenii vând în blocurile vechi și achiziționează în blocurile noi. Dar iarăși aici depinde și de buget, cum și am menționat mai devreme. Este foarte solicitat la ziua de astăzi suburbiile, cum ar fi Durleștiul, unde avem foarte multe complexe interesante la ziua de azi, unul dintre ele fiind Colina Verde Residence, un complex mega ambițios, nu este un secret, participăm și noi acolo. Am observat o creștere de vânzări enormă din luna iulie până acum, observăm solicitări foarte multe, de aceea considerăm că suburbiile acum sunt într-adevăr mega întrebate. Iarăși, comparativ cu un an în urmă, unde condițiile ipotecare au fost mult mai stricte, mult mai dificil, era mult mai greu să optezi pentru un credit, nu fiecare era eligibil. La ziua de astăzi observăm condiții mai bune, o scădere a ratei ipotecare, de aceea opinia mea poate fi subiectivă, dar iarăși eu aș opta pentru un credit ipotecar. Ar fi impozitele pentru vânzători, însă asta este până la urmă mai mult o obligațiune decât o durere de cap. Încercăm să acordăm și să acordăm un suport maxim în acest proces, să explicăm câte procente are de achitat, când el se achită și așa mai departe. Dacă să vorbim despre un cumpărător, atunci probabil că o durere de cap ar fi complexele care nu sunt date în exploatare, fiindcă oamenii, iarăși, sunt sceptici, luând în considerație situația geopolitică, una nu cea mai stabilă la ziua de astăzi, dar, iarăși, consider că suntem noi aici, acum, pentru a ajuta, pentru a îndruma, ne ciocnim zi de zi cu astfel de întrebări, cu astfel de probleme. Deci, observ o promovare activă a digitalizării, spre exemplu, cum ar fi ochelarii VR. Da? Să presupunem că avem un șantier în construcție unde avem la etapa actuală 2 etaje finisate, ai pus ochelarii, poți să observi un complex deja pregătit, cu geamuri, cu fasada finisată, cu oameni care sunt în curte. Adică ar fi ca o idee pe care am putea să o folosim și probabil că în viitorul apropiat o vom folosi. O altă idee ar fi, spre exemplu, am niște parteneri în Dubai. Anul trecut am participat la o lansare de proiect. Mi-a plăcut foarte mult organizarea evenimentului. Deci merge o lansare de proiect, o publicitate activă timp de 2-3 luni, se strânge un șir mare de oameni, în jur de 100-200 de oameni, unde se vorbește despre proiect, unde se întâlnesc mulți oameni care vorbesc despre acest proiect. Observăm un networking activ și în acel moment, până la lansarea acestui proiect, ai posibilitatea să rezervezi apartamente, să le cumperi. Deci mi s-a părut o experiență destul de interesantă. Ok, este o altă piață de desfacere, alte apartamente, dar în același timp consider că și la noi poate fi înzestrat, implicat acest proces. Mi s-a părut unul interesant atunci când o companie de construcție lansează un proiect, să fie invitați parteneri, să fie invitați oameni, să fie o publicitate activă a acestui proiect, unde înaintea lansării acestui proiect să fie mulți oameni, să înțeleagă despre ce merge vorba și poate în așa fel oamenii nu vor fi atât de sceptici atunci când cumpără un apartament în construcție. Deci, din experiența noastră, oamenii preferă totuși să vândă singuri apartamentul, fiindcă înțeleg că vor economisi
Da? Și cred că până la urmă procesul acesta este unul simplu, unde s-a plasat anunțul pe câteva platforme imobiliare și așteptăm un sunet. Totul pare simplu la prima vedere, însă și lucrurile stau un pic diferit. Deci fiecare apartament, în opinia mea, își are strategia sa de vânzare, nu poate fi vândut un apartament care costă 20 sau 30 de mii de euro, la fel cum se vinde un apartament de 100 de mii de euro. De ce fiecare trebuie să-și aibă scopurile clar definite într-un anumit proces de vânzare. Da? În cazul acesta, noi, compania Connect Imobil, scutim un vânzător de anumite cheltuieli, de toate riscurile care pot fi, de timpul pierdut în acest proces și multe alte chestii care pot interveni într-un proces de vânzare-cumpărare.